Doamnelor, domnilor, dragi prieteni, urmăriți Money.ro, sunt Evelin Păuna și ca de fiecare dată vă aștept aici la marile întâlniri, o ocazie unică poate să descoperim profesioniști din domenii diferite, dar mai cu seamă, dacă ar fi un concurs de jurnalism, cred că aș înscrie ediția de astăzi, pentru că tare mult mi-am dorit ca alături de mine să fie în această emisiune Adrian Marius Dobre, președinte, director general Unifarm. Bună ziua, salut, bună, mulțumesc pentru invitație. Bine ați venit, bine ai venit, Adrian, în emisiune. Aproape că am spus președinte, pentru că mi se pare și onorifică funcția pe care o ai. E mai mult decât un job de zi cu zi, e cumva o misiune, aceea de a fi în beneficiul românilor, clipă de clipă, minut de minut, cu rezultate pe care Unifarm nu le-a avut până când nu ai acceptat provocarea aceasta profesională. Mulțumesc foarte mult pentru introducere, o introducere foarte frumoasă. Sigur, cred că puțină lume știe cu adevărat ce este, ce face și de ce există Unifarm. Poate este un moment extraordinar în care începem să clarificăm acest lucru. Unifarm este, Evelin, este mâna din spatele doctorilor din sălile de operații sau de la terapie intensivă sau de la salon, de la ambulatoriu sau din marile spitale sau în spatele farmaciștilor din toată țara. Și noi facem o chestiune sau oferim un lucru care este mai mult decât o marfă sau este mai mult decât un bun, deși suntem o companie națională. Noi oferim speranță. Pentru că medicamentele pe care Unifarm le oferă în spitale și în farmacii și în clinici private chiar, cam în toate, dacă nu mă înșel, sunt medicamente salvatoare de viață. Sigur că sunt multe medicamente în portofoliul Unifarm, cred că acum ne apropiem sau depășim numărul de 5.000 de molecule active, dar parte dintre ele sunt medicamente salvatoare de viață. Parte dintre ele sunt medicamente fără de care spitalele s-ar închide, fără de care farmaciile și-ar primi pacienții, s-ar uita la ei cu deznădejde și ar trimite să caute în altă parte medicamentele de care au nevoie pentru oncologie, pentru transplant, pentru imunologie, pentru neuro, pentru cardio și inclusiv pentru zona de pediatrie, gastro și așa mai departe. Medicamentul, deși el este un bun, noi nu privim medicamentul ca fiind un bun sau ca fiind o marfă. Pentru Unifarm, fiecare cutie cu medicament are în spate un beneficiar, are un om, are o poveste, are o nevoie reală. Recunosc că avem o abordare un pic diferită și, deși în mod normal, fiind o companie, noi ar trebui să privim spitalele sau farmaciile ca fiind un client. Noi nu privim spitalele și farmaciile ca fiind un client. Pentru noi clientul este omul după stradă, care ajunge la spital sau la farmacie. El este clientul nostru final. Pentru noi spitalul și farmacia este o platformă prin care pacientul își recuperează starea de sănătate sau își salvează starea de sănătate. Deși în ultimii ani recunosc că Unifarm a fost, fără voia ei, ciuca bătăilor din România, Unifarm a fost întotdeauna o companie mai discretă, care a vorbit foarte puțin despre lucrurile extraordinare pe care le face, despre pionieratele din domeniul farmaceutic pe care le face, despre pionieratele din orice alte domenii pe care le face. Și cred că acum a venit totuși momentul, încet, încet, cu bun simț, cu respect, să vorbim despre lucrurile bune pe care le facem. Pentru că cred că este important ca românii, oamenii, cetățenii, familia noastră, prietenii, cei care ajung la spital sau în farmacie, să știe că există acolo, chiar dacă nu în prima linie, cum este doctorul curant, dar în linia 2, o mână care îi dă medicului curant ceea ce are nevoie, adică medicamentul, ca să-i salveze viața. Unifarm de astăzi seamănă cu tine. Curajos, performant, ambițios,
aproape aș spune neînfricat mai mult decât curajos și determinat ca împreună cu o echipă mică să schimbe o realitate care apăsa greu pe umerii României. Aș vrea să vorbim puțin și despre decizia pe care ai luat-o, aceea de a te retrage dintr-o zonă expusă politic. Știm cu toții ce ai făcut în viața de dinainte, ca să spunem așa, performanța pe care ai avut-o în zona aceasta și aș vrea să vorbim despre decizia aceasta de a nu mai alerga după lucrurile vizibile, erai pe televizoarele românilor în fiecare seară în orele de prime time și de a face niște lucruri despre care știu extrem de puțini, dar care sunt salvatoare de viață. Ce a produs? Care a fost întâlnirea esențială, poate întâlnirea cu tine însuți, care a produs această schimbare în viața ta? Uite, toți cei care lucrează la Unifarm, inclusiv eu, au o satisfacție care excede fluturașul de salariu. Satisfacția de a salva oameni în fiecare zi. Recunosc că n-am crezut vreodată că această satisfacție poate fi atât de mare. E o satisfacție care ne hrănește și ne dă energie în fiecare zi și care ne motivează. Este și un aspect, nu reușim întotdeauna. Sunt cazuri în care nu reușim. Și atunci când nu reușim să salvăm un pacient, indiferent că este copil sau adult, o încasăm direct. Și o încasăm foarte tare, din punct de vedere emoțional. Din fericire, numărul cazurilor în care reușim este foarte mare și cele în care nu reușim sunt excepții. Dar consumul emoțional este extrem de puternic. N-am crezut că voi avea o asemenea satisfacție vreodată din orice altă activitate profesională. Recunosc că în momentul în care am acceptat provocarea de a încerca să salvăm Unifarm, pentru că nu e un secret pentru nimeni, în anul 2022, când am ajuns eu acolo, compania era într-o stare de faliment profund, faliment nedeclarat se numește în termeni economici, adică este stare de faliment, nu mai funcționează, nu mai are activitate comercială, nu mai are oameni, nu mai avea medicamente, dar exista încă în hârtii ca entitate. Și într-o rușine publică. Și într-o disgrație publică totală. Deși, sincer, n-am înțeles niciodată de ce această disgrație a fost asupra companiei, pentru că, de fapt, compania e fondată în 1935. În anul acesta facem 90 de ani. Mulți înainte. E în zodia Scorpionului, în noiembrie. Dar ce vine are o companie de 90 de ani, că a avut, să spunem, ca să mă exprim elegant în fața telespectatorilor, un accident istoric. Sigur, aceste accidente pot să apară peste tot. Și în spațiu public, și în spațiu privat, și la companii mai mici, și la companii mai mari, și la instituții. Ceea ce cred că este important este că am recuperat acest handicap. Compania este salvată, este funcțională, este pe un trend de creștere extraordinar. Și am avut o surpriză. Uite, în anul 2022, la început, când încercam să ne dăm seama, de fapt, cum ar trebui să funcționeze lucrurile, să înțelegem, să așezăm lucrurile, să le punem cap la cap. Aveam numeroase întâlniri cu entități din domeniul farmaceutic. Erau companii producătoare, erau companii care făceau distribuție, erau farmacii, erau spitale, erau, mă rog, toate companiile care sunt în acest sector de sănătate publică farmaceutic. Și în discuția cu aceste entități, la un moment dat, undeva prin luna octombrie, cred, noiembrie, sfârșitul anului, slăiți așa, după multele întâlniri avute, undeva seara târziu, am avut o întrebare din asta existențială. Uite, facem întâlnirile astea de aproape un an de zile. Era în 2022. Eu am început în februarie, deci nu era un an. Să erau 8 luni, mă rog, cât erau. Și zic, da, tot aud în toate discuțiile pe care le avem cu partenerii din acest domeniu de activitate, aud cuvinte precum business plan, ok, PNL, ok, costuri, ok, profitabilitate, ok, marjă comercială, ok. Foarte rar, ca să nu spun spre deloc, foarte rar, am auzit cuvântul pacient. Sigur, acum eu sunt un pic mai direct și mai asumat, poate, cu anumite costuri care incubă această poziționare, dar
în discursul public din această zonă farmaceutică, Big Pharma, ok? În orice discurs, comunicat public, pacientul este în centrul atenției peste tot. Numai că am observat o discrepanță, în sensul în care el este în comunicatele publice în centrul atenției, dar în discuțiile pragmatice, în camerele cu ușile închise, el nu este deloc. Și atunci, la sfârșitul anului 2022, oarecum și un pic șocat și dezamăgit și un pic frustrat de acest adevăr pe care îl descoperisem. Practic era un adevărul polichinele, că descoperisem apa caldă. Ne-am luat un angajament. Și angajamentul a fost acela ca, indiferent ce facem, indiferent ce contracte semnăm, indiferent ce proiecte punem pe masă, indiferent ce acțiune avem pe viitor, totul, dar totul, să fie direct și neechivoc legat de interesul pacientului. Dacă un proiect, un contract, o acțiune, orice, răspunde la prima întrebare, este în interesul pacientului, dacă este cumva răspunsul între ape sau este nu, atunci proiectul nu merge mai departe. Partea interesantă este că în momentul în care am comunicat acest lucru entităților cu care am continuat discuțiile și comunicarea în anul 2023, să spunem, o să fac o confesiune aici la tine. Mulțumesc! Toată lumea a râs de noi. Cei care au fost mai politicoși au râs așa, oarecum pe sub mustață. Cei care au fost mai asumați au râs direct. Și ne-au explicat că nu știm noi cum merge treaba în piața farmaceutică. Ok, poate fi adevărat, poate nu știm exact cum merge treaba în piața farmaceutică, dar în naivitatea noastră, sau mă rog, ne asumăm această naivitate. Nu știți voi sau nu știi tu? Cel care ai schimbat mai multe domenii. Nu știu eu, pentru că eu eram la începutul activității mele în piața farmaceutică și, sigur, lumea mă considera un nou venit, să spun așa elegant. Și am zis, ok, e în regulă. Îmi păstrez această naivitate și această încăpățânare. Rămâne principiul, mi-a ajutat Dumnezeu să am puterea să pun acest principiu, să-l gravez în piatră la intrarea Companiei Naționale Unifarm. Și de atunci până astăzi, și probabil și în viitor, cu siguranță, acesta este principiul după care funcționăm. Ceea ce este și mai interesant este faptul că încet, încet, spre sfârșitul anului 2023, când Unifarm și-a rezolvat foarte multe din probleme, când a început să aibă o creștere fulminantă, când a început să-și completeze portofoliul de medicamente de la un medicament sau două, pe care le mai aveam în 2022, la sute, mii de medicamente, când am început să avem clienți din toată România, când am început să ne deschidem către farmacii, către retail, către spitale private, cele care sunt relevante și care contează cu adevărat, lumea a început să râdă mai puțin. A început să râdă mai puțin și la un moment dat, cred că anul trecut, de atunci nu prea mai râd deloc. O altă surpriză colosală a fost că parte dintre acești colaboratori, parteneri, furnizori, care nu mai râd astăzi de dorința noastră, la fel de naivă, sinceră și transparentă, de a pune totul, dar absolut totul în sprijinul pacientului, mulți dintre ei au devenit parteneri adevărați. Nu cred că și-au schimbat mentalitatea neapărat, dar au găsit un punct de sprijin în credința lor interioară, că totuși în această afacere, știi că e o mare diferență. Noi nu vindem mașini, nu vindem haine, noi vindem medicamente care salvează vieți. Sau dacă nu le salvează, le fac mai bune. Și dacă nu sunt conforme, le pot face și mai proaste. Și atunci această responsabilitate este mare, este uriașă. Și am regăsit mulți oameni din industria farma astăzi, când vorbim, care aveau o vibrație interioară și cădeau în adâncul sufletului, că totuși așa ar trebui să fie lucrurile. Ok, e o industrie complicată, complexă, supraprocedurizată. Este, cred că, alături de
industria aeronautică este industria cu cele mai multe restricții, prevederi, proceduri, legi, legislație europeană, românească. Este cea mai complexă alături de cea aeronautică și e normal, până la urmă, că introduci un medicament în corpul tău. Și trebuie să fii sigur că îți face bine și că nu îți face rău. Și încet, încet ne clădim un... cum să spun eu, ca să te fac să zâmbești așa puțin? Un renume? Nu, un fan club. Foarte frumos. Da, ne clădim un fan club și adunăm în jurul nostru companii, oameni, instituții, unele românești, altele nu neapărat, care încep să creadă cu tărie în acest principiu. Și ceea ce este și mai senzațional este că oferim și rezultate. Pentru că, vezi tu, e foarte important să fii manager într-o companie. Să te uiți pe cheltuieli, să te uiți pe venituri, să crești business-ul, să ai grijă, să fii profitabil, să te dezvolți. E tot în regulă. Asta știe să facă multă lume. Dar ceea ce înțelege mai puțină lume este că atunci când te ții de un principiu de ăsta cu o încăpățânare care câteodată frizează prostia, e adevărat, rezultatele vin de la sine. Am un buton de panică. Dacă vreuna dintre întrebările mele te-ar putea deranja, poți să-l apeși oricând și merg mai departe, deși mi-ar rămâne nostalgia unui răspuns potrivit. Nu-ți face niciun fel de griji că pentru orice de asta de panică avem medicamente. Mulțumesc pentru asigurarea aceasta. Aș vrea să înțeleagă fiecare român care ne privește astăzi de ce este important că există Unifarm printre atâția alți privați care, vorba aceea, aduc medicamente. E foarte bună întrebare. Ăștia-i statului, domne, ce au ei de câștigat? De câștigat au pacienții. Și o să explic imediat de ce. Industria farmaceutică este o industrie care, pentru că suntem în capitalism, asta ne-am dorit, ok? Trebuie să aducă profit. Sunt foarte multe medicamente care, datorită unei cantități mici, unor prețuri mari sau unor prețuri prea mici sau din multe alte considerente, nu sunt rentabile să fie aduse sau să fie pe piață în România. Adică, companiile private consideră că medicamentul X, Y, Z nu reprezintă un business pentru el. Și provoacă o pierdere și nu îi provoacă un câștig. Ok? Toată lumea poate să înțeleagă asta. Dar în spatele acelei cutii cu medicament, multe, puține, se află pacienți. Care au nevoie de acel medicament și nu de la altul. Foarte corect. Și atunci trebuie să existe o entitate care să nu fie privată, numai statul poate să facă acest lucru, care să-și asume că pentru o anumită gamă de medicamente, care este mare și foarte mare chiar, nu neapărat trebuie să câștige și bani. Că poate face acest lucru, să aducă un medicament din colțurile lumii, din Statele Unite, din Noua Zeelandă, din Australia, din Japonia, pentru un pacient, pentru a-l salva, fără adaos comercial. Este important business-ul să fie sustenabil. Suntem astăzi într-o discuție complexă, publică, de mult timp, despre profitabilitate, despre performanță, despre contabilitate, despre profit, despre dezvoltare. E adevărat, e corect. Și avem nevoie de performanță. De ce? Pentru că dacă nu investim permanent în fiecare an în creșterea companiei, în creșterea capacităților financiare, de resursă umană, foarte important în domeniul farmaceutic, pentru că noi nu avem decât farmaciști și doctori, de logistică, de capabilitate externă, de rețea externă pentru a aduce orice medicament din orice colț al lumii pentru un pacient, și asta se poate face doar prin creștere și prin dezvoltare. Fac precizarea că nu avem bani de la bugetul de stat, nu avem filă de buget, nu avem un monopol reglementat, care este tot o formă de subvenție, nu le putem aduce. Dacă nu suntem profitabili, dacă nu suntem sustenabili, chiar dacă nu, să spunem, nu suntem profitabili la nivelul unui privat care nu face serviciu public. Ceea ce facem noi diferit de privat, de o entitate privată, este acest serviciu public. Și avem o gamă largă de autorizații și de acțiuni care sunt în sfera acestui serviciu public. Serviciul public nu este aducător de profit, serviciul public nu are adaos comercial, pentru că altfel ar pune în genunchi un pacient sau un spital sau Casa Națională
sau Ministerul Sănătății și lucrul ăsta nu-l putem accepta. Dar cadrul legislativ sau contextul sociopolitic îți permite să faci acest serviciu public într-un mod, să spunem, relaxat, deși poate nu este acesta termenul, sau sunteți într-o continuă alergare, precum un privat, pentru a îndeplini criteriile acelea de performanță care vi se cer clipă de clipă până la urmă? Suntem într-o cursă a performanței, e adevărat. Dar nu pentru că ne aleargă cineva. Suntem într-o cursă a performanței pentru că noi înțelegem foarte bine la interior că dacă compania nu se dezvoltă vertiginos, ca cifră de afaceri, ca profitabilitate, ca resursă umană, ca număr de oameni, nu vom putea să susținem partea de serviciu public. Și vreau să spun ceva. Partea de serviciu public crește exponențial de la un an la celălalt. Dar când alții au făcut greșeli istorice, nu i-a mai alergat nicio voce a conștiinței. Acum pare că voi asta nu e problema noastră. Aveți a curăța inclusiv ceea ce spuneam, istoria recentă nu atât de da, e foarte adevărat. Curată în ceea ce privește Unifarm. Cum ai găsit Unifarm atunci când ai venit? Și haideți să vorbim un pic, neapăsând butonul, despre faimoasa datorie. E adevărat că unii nu au avut această conștiință a binelui public. E adevărat că unii nu au avut această conștiință a onestității, a transparenței. E foarte adevărat. Dar asta în egală măsură nu e vina companiei. Fiecare dintre noi răspundem pe pământ în fața legii și dincolo în fața lui Dumnezeu. Deocamdată suntem în fața legii, din fericire. Mai avem până ajungem să răspundem dincolo. Și această lipsă de responsabilitate este foarte adevărat. Au condus compania națională, care este o companie strategică, este un mare aset a României. Este o companie strategică, este un bun de mare valoare a României. Și fac o scurtă paranteză. Să știi că în ultimii ani sunt țări europene, cum este Portugalia, de exemplu, care ne-au copiat sau ne copiază modelul de lucru. Pentru că fără o copie a Unifarmului în Portugalia sau în alte țări europene, și mai sunt și altele, și Polonia, și Grecia, și Ungaria, fără o copie a Unifarmului, a modului de lucru în interesul cetățeanului și doar în interesul cetățeanului și nu neapărat al profitului, piața farmaceutică națională din țara XYZ suferă de lipsa foarte multor medicamente. Mi-a plăcut mult nuanța aceasta cu interesul cetățeanului și nu neapărat al pacientului, pentru că fiecare pacient are și aparținători și mai departe un context social pe care și pe el îl salvați indirect. Să ne întoarcem la întrebarea aceea de buton roșu. Da, am spus-o și mai devreme, în anul 2022 Unifarm era într-o zonă clară de faliment. Lucrurile arătau foarte rău. Recunosc că am fost o persoană absolut inconștientă și lipsită de discernământ când am decis să accept această provocare. Știam cât de rău arată lucrurile, dar le știam la suprafață. Nu le știam în profunzime cât de rău arată. Când am aflat în profunzime, era deja prea târziu. Exista o datorie istorică a Unifarmului, exista o gaură în buget. Hai să ne exprimăm un pic mai pe înțelesul oamenilor. Exista o gaură fabuloasă în bugetul Unifarmului. Gaura se datora și lipsei de activitate și pierderilor din ultimii ani și de asemenea gaura se datora și perioadei din pandemie. Adică vaccinurile, adică măștile? Nu vaccinurile. Unifarm n-a avut niciodată vaccinuri. În schimb, da, a avut măști, combinezoane și alte lucruri care la momentul pandemiei păreau importante. Pe cale legală s-au restructurat aceste povești într-un efort extrem de mare, timp de 3 ani. Legislația a permis, instituțiile statului au sprijinit, pentru că toată lumea a înțeles importanța existenței unui Unifarm curat și funcțional mai ales. Activitatea a crescut foarte mult. Uite, îți dau un exemplu. Primul buget aprobat în anul 2022 de Consiliul de Administrație și de AGA, care AGA este, pentru noi este Ministerul Sănătății. A fost, l-am făcut eu, oarecum, recunosc acum, vă rog să mă iertați, un pic din burtă.
în 2022, pentru că nu mai aveam medicamente pe care să le vindem. Rămăsese fără niciun fel. În industria farmaceutică, dacă nu ai autorizații și medicamente, nu ai ce să vinzi. Dar aceste două medicamente care rămăseseră erau realmente două sau e o figură de stil? Nu, realmente două. Două medicamente? Nu, două tipuri de medicamente, două molecule. Ok? Nu două pastile, două tipuri de medicamente. Și am creionat din burtă un buget undeva în jur de 30 de milioane. Sincer, am fost sceptic că îl fac, pentru că nu aveam cu ce. Nu mai aveam autorizație. În piața farmaceutică, ca să poți să vinzi o pastilă, îți trebuie autorizație. Și asta trebuie să le amintim unor curajoși care merg acum în zone, tot soiul de zone cosmetice, alternative. O să discutăm imediat și de asta și cred că e o discuție foarte interesantă. Am făcut 90 de milioane în anul ăla. Astăzi suntem la un buget care depășește și va depăși cu mult 200 de milioane în 3 ani de zile. De asemenea, uite, din punct de vedere al capitalurilor proprii, care e un indicator important, a fost pe minus cu foarte multe sute de milioane până acum. Anul ăsta în care vorbim este primul an în care este pe plus 68 de milioane la jumătatea anului. Dacă vorbim din punct de vedere al valorii companiei, orice companie are o valoare, da? Un SRL are o valoare, un SA are valoarea dată de acțiunile sale și suma lor totală. În anul 2022, valoarea companiei prin suma acțiunilor pe care statul le deține era de 4.120.000, rotunjit așa mare. Astăzi, înregistrată la Registrul Comerțului, valoarea de piață a Unifarmului este de 492 de milioane. Eu zic că pentru 3 ani e un salt destul de bun ca valoare de piață. Cine a vrut, de fapt, nu aștept un nume și un prenume, ca Unifarm să nu mai existe? Pentru că, practic, și greșelile istorice sunt făcute tot de oameni. Există un vinovat pe care, după cum ai spus, o altă instanță îl va judeca vreodată? Nu fac un secret și, sincer, acum, ce să facem? Le spunem iubiților noștri telespectatori niște lucruri pe care ei le știu de o viață și pe care, cum și dacă nu le știu, le simt că sunt adevărate. Piața farmaceutică este o piață în care sunt enorm de multe interese. Este o piață grea, este o piață hipercompetitivă, este o piață cu bani mulți, este o piață în care se învârt sume mari de bani. Apar și nume de politicieni printre cei care s-ar fi bucurat de închiderea Unifarm? Nu apar nici de companii, nici de politicieni. Apare interesul privatului de a-și menține o piață sau, mă rog, poziția dominantă sau pozițiile dominante dintr-o piață. Acum, asigur că nimeni nu e naiv și toată lumea înțelege că dacă statul român, prin compania lui farmaceutică Unifarm, câștigă 50 de milioane de lei, 100 de milioane de lei, 200 de milioane de lei sau mai mult la cifra de afaceri și la profit, ăsta dispare din zona privată. E logic ce spun, e aceeași piață. Piața nu crește de pe o zi pe alta. Dacă statul român crește, dacă statul român se împuternicește, dacă compania statului crește, sigur că pe aici, pe acolo, zona privată mai scade. Și atunci, din această perspectivă, mai ales că Unifarm a avut întotdeauna o relație istorică extraordinar de bună cu spitalele din România, pentru că, bun, e și normal să fie așa, și un focus pe spitale deosebit, îl avem în continuare, focusul este pe spitale. E ușor de înțeles de ce au fost întotdeauna aceste presiuni. Nu e rolul nostru acum și nici locul și nici rolul să arătăm cu degetul sau să găsim vinovați cu nume și prenume. Sincer, nici nu cred că avem calificarea și pregătirea potrivite pentru așa ceva. Dar putem să înțelegem fenomenul per ansamblu și să înțelegem că da, n-au cum să nu fie presiuni. Piața farmaceutică este o piață care se bate umăr la umăr cu piața de armament. Cum v-ați gândit să comunicați pentru ca românii să înțeleagă ce reprezintă Unifarm și pentru ca, probabil, dacă vreodată performanța Unifarm va deranja, să existe și protestatari care să iasă și să încerce să vă ia apărarea într-un context că, iată, se tot poartă expresiile acestea publice și deschise. Am impresia că românul de rând asociază Unifarm cu
ceva ce nu știe că a făcut rău cândva, dar nu înțelege exact că atunci când se duce la farmacie are a-i mulțumi și doamnei care a contribuit la dosarul pentru ca medicamentul acela să ajungă în farmacie. Aici aș vrea ca într-un context în care poate vreodată vă va fi greu, să știm că există cineva care, printre români, care a înțeles cumva toată lupta aceasta pe care echipa ta o face. Te vei supăra foarte tare pe mine dacă îți voi spune că eu aș vrea ca pacienții noștri să înțeleagă un pic altceva. Ce anume? Să înțeleagă că uniform este mânuța invizibilă din spatele teșghelei de la farmacie sau din spatele doctorului din spital, care atunci când un medicament lipsește, face tot ceea ce este omenește posibil să-i aducă. Chiar dacă directorul general face diabet pentru asta. Te-a costat un diabet. Da, m-a costat un diabet. Pe fond nervos, da, e adevărat. Pastile mi le cumpăr din banii mei, nu iau de la Unifarm. Vreau să fac această precizare. Vreau să înțeleagă oamenii că atunci când un privat decide să retragă un medicament din piață, pentru că nu mai convine. Nu mai convine prețul, nu mai convine din punct de vedere economic, Unifarm va face eforturi de a-l repune pe piață. Vreau ca pacientul să înțeleagă că atunci când mai mulți privați se înțeleg între ei pentru a retrage în același timp medicamente salvatoare de viață din piață, pentru a crea o formă de presiune cu scopul de a crește prețul, atunci Unifarm va veni și va pune medicamentul pe piață la prețul corect și atunci privatul nu are decât opțiunea ori să revină în piață la prețul corect, ori să nu mai vândă deloc. Deci este o formă și de reglarea pieței într-un mod indirect și de combaterea formei de monopol. De asemenea, privatul trebuie să mai înțeleagă că Unifarmul nu este competitor. Noi nu suntem o multinațională care alergăm după indicatori, să ținem de un fond de investiții care ne cere să avem un profit minim atât, pentru că altfel se întâmplă nu știu ce. Nu. Scopul nostru este cu totul diferit. Da, ne interesează performanța, ne interesează profitul, ne interesează profitabilitatea, creșterea, dar mai presus de astea ne interesează viața pacientului. Uite, sunt multe forme, de exemplu, prin care putem ajuta un pacient. Există autorizația de nevoi speciale per pacient. Adică, un pacient este într-o stare gravă la spital și vreau să știe oamenii aceste forme de manifestare a voinței lor și a noastră în egală măsură. Medicamentul nu este disponibil în România, din orice fel de rațiune. Medicul, șeful de secții, se adresează Unifarm, întocmește un dosar medical, un raport de la spital. Acest dosar medical e o formulă scurtă, deci nu are de pierdut 3 zile. Nu, e un dosar medical, este stipulat prin lege, mă rog, are niște criterii obligatorii, e un dosar medical, ok? Doctorul știe ce trebuie să scrie în el, fără doar și poate, doctorul curant. Îl trimite la noi și la Agenția Națională a Medicamentului, îl aprobăm, căutăm acest medicament peste tot în lumea largă, unde am putea să-l găsim, îl aducem, îl plătim și îl aducem în regim de maximă urgență la pacient și la spital și la doctorul curant ca încercăm să-i salvăm viața. Asta este autorizația de nevoi specială pe pacient. Vreau să spun că avem mai nou, au crescut foarte mult cazurile, sunt undeva aproximativ 70-80 de cazuri pe lună. Este foarte mult. Te întrerupeam tocmai pentru că atunci când românul sau medicul aude de un dosar, ne speriem cu toții de ce ar presupune acel dosar. Dar ceea ce cereți nu presupune, nu e o piedică. Nu cerem noi, cere legislația. Nu este o piedică, ci este ceva ce se poate obține într-un timp optim. Evelin, poate fi o piedică doar dacă nu există voința medicului de a salva pacientul. Hai să fim direcți și cinstiți. Dacă un medic dorește să-și salveze pacientul, un dosar medical nu e o piedică. Ok? Mai există autorizațiile de nevoi speciale pe produs.
Adică o gamă întreagă de produse lipsește din piață și atunci o căutăm peste tot să putem să o autorizăm împreună cu ANM-ul, să publicăm prețul în Canamet și așa mai departe și să punem la dispoziția spitalelor și farmaciilor. Mai există și autorizația de ultimă instanță, se numesc, care sunt pentru formele cele mai grave ale bolii, în care autorizarea este un pic mai rapidă. E foarte rapidă și la nevoi speciale pe pacient, dar asta este chiar și mai rapidă. Și publicarea monitor oficial a medicamentului se face cu maximă urgență zi sau noapte pentru a duce medicamentul la pacientul respectiv. Există livrările de urgență la spitale. Noi avem permanență 24/7. Și în condițiile în care spitalele au nevoie de un medicament, vineri seară, sâmbătă, sâmbătă seară, duminică, duminică noapte, pleacă mașina de la Unifarm în maximă oră, chit că e la Satul Mare, chit că e la Timișoara, chit că e la Iași, chit că e la Constanța, și duce medicamentul pentru pacient. Astea sunt costuri. Astea nu sunt activități economice generatoare de profit. Astea sunt costuri. Astea sunt serviciu public. Asta înțelegem noi prin serviciu public. Pentru aceste tipuri de autorizații, tipuri de acțiuni pe care noi le punem la dispoziția pacienților, a cetățenilor, sunt echipe mari în spate care lucrează, care planifică zbor de urgență, care contractează producător american care este pe invers fus orar față de noi, care fac plățile internaționale, care fac toate lucrurile astea. Există o echipă întreagă în spate. Nu ne-a plăcut întotdeauna să fim așa mai discreți, mai oculți. Ne-a plăcut să fim în umbra medicilor mari care salvează oameni. Dar cred că este momentul ca oamenii să știe că există acolo cu siguranță îngeraș, nu drăcușor, care stă pe umărul medicului și care îi dă medicamentul la mână pentru a-i salva familia, copilul, prietenii, mama, sora și așa mai departe. E important pentru oameni să știe acest lucru. Ați fost acuzați că aveți salarii mari. Mit sau realitate? Pentru că, pe de altă parte, dacă e să ne uităm la grila de salarizare, că m-am uitat un pic, am fost curioasă, foarte bine. Cumva pe poziții similare, oamenii din privat n-ar considera că e neapărat o binecuvântare să lucrezi la Unifarm. M-am uitat inclusiv la salariul tău, că auzisem că și acesta e legendar. Nu pare prea legendar. Parcă nici măcar eu n-aș accepta din motive financiare lucrul acesta, apropo de misiuni și de... Da? Eu cred că ne trebuie în țara asta un pic de calm și înțelepciune, pentru că românii deșteptăciune și inteligență au. Compania statului, singura companie națională farmaceutică a României, este la liberă concurență în fiecare secundă cu operatorul privat. În afară de Unifarm, toți ceilalți din piața, dar absolut toți ceilalți din piața farmaceutică sunt privați, 100%. Și în general, în marea lor majoritate, multinaționale. Big Pharma, cum spune omul de rând. Ok. Cu care noi ne luptăm. Pe de o parte lucrăm cu ei, pe de o parte ne luptăm cu ei. Lucrăm cu ei pentru a aduce medicamente, ne luptăm cu ei atunci când practicile lor afectează pacientul. Este un joc de tras-împins permanent. Oamenii noștri sunt farmaciști și medici. Dacă diferența de salarizare este prea mare, nu spun că nu există, sigur că există o diferență mare de salarizare, dar dacă este dezastruos de mare între cei care lucrează la statul român și cei care lucrează în mediul privat, noi nu vom putea niciodată să ținem un angajat bun. Și mai mult decât atât, nu vom putea niciodată să aducem din mediul privat, pentru că eu cred că asta ar trebui să discutăm astăzi în mediul politic. Cum facem să luăm oamenii buni? Cum aducem oamenii buni din mediul privat să lucreze în interesul statului român. Asta ar trebui să fie problema. Sigur, vreau să spun că am reușit. În proporție de 95%, toată echipa de astăzi a Unifarmului sunt oameni veniți din mediul privat și care nu au avut legătură cu perioada de dinainte de 2022. Deci sunt curați. Nu spun că ceilalți nu erau, dar nu au avut legătură cu perioada, n-au văzut practicile, Dar ceilalți unde s-au dus? Nu s-au atins, nu știu, în lumea largă, nu s-au atins de practicile de dinainte de 2022. Eu am ajuns la 2 ani după pandemie, după scandalul major din pandemie. Toată echipa este formată de la 2022 încoace.
5% sunt oameni care n-au avut legătură cu așa ceva și sunt din mediul privat. Se vede asta. Se vede în spiritul de combativitate, în orientarea către performanță, în deschiderea mentală către nou, către proiecte inovatoare și așa mai departe. Și am avut șansa să aducem, de exemplu, nu o să dau nume, evident, cei mai buni oameni pe anumite specificități extrem de tehnice de la operatorii privați. Și astăzi, în întâlnirile cu operatorii mari privați, ne reproșează că le-am furat cei mai buni oameni. Sper să le treacă supărarea la un moment dat. Eu nu cred că i-ați furat, eu cred că i-ați virusat cu misiunea aceasta de datorie publică și de ceea ce spuneai mai devreme, de felul în care contează fiecare zi atunci când angajatul uniform se duce acasă. Da, pentru că ne face să ne simțim puțin mai speciali. Și acum, cu naturalețe și onestitate vorbind, oricărui om, tuturor, ne place să ne simțim un pic mai speciali. Și dacă pe lângă jobul de zi cu zi, pe lângă fluturașul de salariu, cum îi spunem noi, ai satisfacția că mergi pe stradă și treci pe lângă un spital și zâmbești și spui, uite, fără o bucățică din munca mea, spitalul ar trebui să se închidă. Și acum este plin de oameni, este plin de pacienți, doctorii au grijă de pacienți și toate lucrurile sunt ok. O să mă întorc mâine dimineață la servici și o să mă asigur că spitalul o să aibă în continuare ceea ce trebuie ca să salveze oameni. E un sentiment pe care greu îl găsești în altă parte. Aici n-ai fost pe deplin sincer, pentru că nu e că te întorci mâine dimineață. Eu știu că telefonul tău nu se oprește niciodată din sunat și aici voiam să ajung. Cum îți împarți anxietatea aceasta în, dacă nu sunt un ceas atent la cine sună, un contract nu se poate semna sau ceva se împiedică, cum reușești să-ți mai aparții, ție și familiei tale, în jobul acesta care nu se termină după 8 ore de program? Cum spuneai, mă duc seara acasă și mâine dimineață. Nu e. Telefonul tău nu se oprește niciodată. E adevărat, dar uite aici... Iarăși, am fost sincer, pentru că să știi că în domeniul sănătății publice noi suntem un fel de urgență a medicamentelor. Ca să mă exprim așa foarte simplist, extrem de simplist. Un fel de ambulanță a medicamentelor, ok? O urgență a medicamentelor. Chiar mă gândeam la asta, am văzut o mașină uniform recent și trecătorii spuneau, uite, ambulanța. Și mi-a plăcut foarte mult. Dar aici nu suntem speciali. Deși ne place să ne simțim speciali, aici nu suntem. Să știi că medicii dorm cu telefonul la capul patului și răspund la orice oră de zi și din noapte. Sunt enorm de mulți oameni dedicați, sufletiști, profesioniști, care salvează oamenii în fiecare secundă și că trebuie să le mulțumim și eu, dacă aș putea, le-aș face piedestal fiecăruia în parte. Piedestal, ca la o statuie. Sunt foarte mulți manageri de spitale care nu dorm noapte, nu dorm zi pentru spital. Sunt foarte mulți profesioniști din DSP-uri și din NSP și din Ministerul Sănătății, de peste tot, care efectiv adică acest sistem de urgență devine o a doua natură, devine o normalitate. Nu mai e specială. Nu suntem doar noi. Aici sunt foarte mulți care sunt așa, foarte mulți medici, foarte multe asistente, foarte multă lume din domeniul ăsta este în această stare de alertă permanentă. Asta, aici nu suntem foarte speciali, dar suntem fericiți că suntem și noi alături de ei. Știi de ce halatele medicilor sunt albe, nu? Ca să se vadă de departe că sunt îngeri. Și cumva, pornind de la ideea aceasta, aș vrea să le explicăm puțin medicilor inimoși, dar și celor mai, să spunem, pragmatici, linia fină între a ajuta și a veni în beneficiul pacientului și a-ți risca poate chiar parafa. Există medici care la congrese spun, nu vine și la noi medicamentul acela, n-avem și noi ca alții. Și într-adevăr, medicul nici nu știe unde să se adreseze dacă nu știe să facă acel referat de necesitate, să-l trimită mai departe comisiei din minister sau mai știu eu care e parcursul. Și de multe ori medicii aproape că iau pentru ei medicamentul respectiv și vorbesc acum de o speță, după cum spuneam, și pe zona de dermatocosmetice și nu doar. Deci iau pentru ei, administrează pacienților dorind să le facă un bine, poate. Nu mă refer la cei care se gândesc, poate, la rezultatele financiare, dar uneori gestul acesta se poate întoarce tocmai, nu mai zic împotriva medicului, dar tocmai împotriva pacientului. Dacă un medic are nevoie de un medicament
ca să nu-l mai ia el în geantă? Unde să se adreseze și ce pățește dacă îl ia? Hai să zicem medicamentul, glutation de pildă. Eu cred că orice medic responsabil, știe foarte bine să caute un medicament, să citească instrucțiunile și efectele adverse, să-l caute pe site-ul ANM-ului. Nu-l găsește în România. Să-l caute în Canamed, care este legea românească a medicamentului, să-l identifice și să-l folosească corect. Și dacă el nu e în România? Sigur că există și excepții. Așa. Sunt și medici care recomandă sau administrează pacienților produse care nu sunt autorizate. În România. Lipsa autorizării unui produs, ce înseamnă de fapt? Aș vrea să înțeleagă bine telespectatorii. Nu este ca la o jucărie sau ca la o haină. Bun, n-are eticheta cu România. Ok, și care e problema? E la fel. Nu. Autorizarea făcută de către Agenția Națională de Autorizare de Resort, Agenția Națională a Medicamentului, face ca orice produs care este medicament, RX, cum îi spunem noi, să treacă prin toate furcile caudine posibile. Verificare, analize, certificare de calitate, analize detaliate, alte seturi de analize, dosare, peste dosare, studii clinice, etc., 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 etc. Este un dosar extrem de vast și de complex pentru autorizarea unui medicament. Dar îți vor spune că în alte țări el funcționează. Aceste furci caudine îți garantează ție, ca om, că medicamentul pe care ți-l administrezi este sigur pentru tine. Sigur, adică produs sigur, transportat sigur, produs sigur, transportat sigur, transportat sigur, verificat permanent, verificat cu sistem de farmacovigilență în care se raportează reacțiile adverse, cu serializare europeană, cu certificat de analiză pe fiecare lot de medicament și așa mai departe. Mergem mai departe spre ce am pronunțat sau nu intrăm în discuția aceea? Putem să intrăm și în discuția aia. Sunt foarte multe, dar putem să ne adăugăm la multe altele. Există multe clinici din România care recomandă sau administrează pacienților, din păcate, produse care nu sunt autorizate. Nu este jobul Unifarmului să facă această triere. Noi putem doar să constatăm și să încercăm să le aducem în mod oficial autorizat în România pentru ca pacientul să poată beneficia de efectele medicamentului într-un mod corect. Pentru că e clar că ele au rezultate. Ok, în regulă. Numai că tu în momentul în care primești un medicament care îl cunoști după o substanță activă, glutation, de exemplu, că l-ai ridicat mai devreme. Vorbeam. Okay? Da. Miraculosul glutation. Ok? Tu știi că, noi știm, de exemplu, există doar 2 producători europeni cu care noi vorbim în permanență. Dar dacă produsul adus în clinica X, Y, Z, nu știu cum să, nu le cunosc și nici nu vreau să am o... Dacă nu este adus din Europa, dacă este adus din altă țară. Ce riscă medicul respectiv? Dacă medicamentul adus în România, care nu este din Europa, de la fabrica care l-a consacrat, și adus dintr-o fabrică din India, sau din Turcia, sau din Africa, sau din, habar n-am, de oriunde. Sau nu din fabrică. Sau nu din fabrică. Dacă medicamentul are, de exemplu, în componență, pentru că nu-i face nimeni analize, dacă are în componență metale grele, dacă acele metale grele din componența suspensiei de medicament, da? Adică orice medicament este format din API, substanță activă, și excipienți. Poate să aibă metale grele și în API, în substanță activă, poate să aibă metale grele, de exemplu, și în excipienți. Și te trezești că îți administrezi un produs de beauty, ok, în care crezi că îți face bine și îți face că el, de fapt, este un aminoacid care contribuie la regenerarea celulară. E ok. Și te trezești că faci cancer peste 2-3 ani. Și nu înțelegi de ce. Medicul își riscă parafa? La un control al statului, da. Grav. Dar nu parafa medicului mă îngrijorează pe mine. Ci viața pacientului. Exact. De asemenea, cred că a trebuit și probabil că o să reușim încet. Uite, astea sunt niște momente senzațional de bune. Nu suntem noi autoritatea care face chestia asta. Repet, noi suntem doar compania care am putea și încercăm să-l aducem în mod autorizat. Acum sper că dacă ai zis, nu se strică și încearcă și alții. Poți să încerce, nu e o problemă. Până la urmă este o piață liberă concurențială, dar nu despre asta este vorba. Nu avem o frică din perspectiva asta.
Măcar de-ar fi adus autorizat. Deci, măcar de-ar fi adus autorizat ca oamenii să-l folosească corect. Dar trebuie să facem și un pic de... nu de educație, că telespectatorii tăi sunt deștepți și școliți. Nu neapărat educație. Să-i responsabilizăm pe fiecare dintre ei. Oameni buni, hai să avem un pic de conștientizare. Adică, hai să respirăm puțin, să numărăm până la 10, înainte de a lua o decizie, și să înțelegem care sunt consecințele deciziei noastre. Pentru că, repet, pot fi extrem de periculoase unele dintre substanțele aduse în România. Se practică din anii 90, Evelin, s-au adus medicamente cu portbagajul. Ok. Unele au făcut bine, dar garantat, multe dintre ele au făcut rău. Și poate nu e vorba doar de parafa medicului și, desigur, de starea de sănătate a pacientului, ci chiar de libertatea medicului, că e un lucru... Da, folosirea unui medicament neautorizat are niște repercursiuni penale. E regulă. Dar, încă o dată, asta nu e preocuparea mea. Adică repercursiunea penală a celui care nu respectă aceste condiții stricte a celor care lucrează în domeniul sănătății și farmaceutic nu e ceva pe care eu să o am în fișa postului. În schimb, ceea ce am în fișa postului este preocuparea pentru telespectatorii tăi. Și aș vrea să înțeleagă că dacă sunt medicamente pe care le vor, dacă sunt medicamente pe care și le doresc, putem să facem un efort și noi și alte entități farmaceutice, ok? Să le autorizăm, să le aducem în România autorizate, adică verificate, trecute prin toate furcile caudine posibile, astfel încât să putem să îi mânăm fiola omului, uitându-ne în ochii lui și zâmbindu-i, ia-o că este în regulă. E ok, îți face bine, nu-ți face rău. Să mergem și către o zonă mai luminoasă, că pare că te-am înconjurat așa cu o mulțime din comentariile acelea răutăcioase pe care la rândul meu le-am tot văzut în social media și întrebările directe. Cea mai frumoasă zi la Unifarm, care a fost până acum? Uite, astăzi este ziua în care după 3 ani și jumătate sau aproape 4 de efort susținut de salvarea companiei și de așezarea ei pe un drum corect, am ocazia în emisiunea ta să spun aceste lucruri minunate oamenilor care se uită la noi. Mulțumesc! Nu ți-ai pierdut abilitatea de bun comunicator, ca să spun așa, apropo de viața de dinainte. Ce-și propune Unifarm de aici înainte? Pentru că e clar că am văzut că vreți și puteți să creșteți. Care ar fi proiectul acela în care, așa cum spuneai la început de drum, doar tu credeai, pe care l-ai astăzi pentru mâine? Evelin, nu o să detaliez planurile concrete ale Unifarmului, nu de alta, dar trăim într-o lume hiperconcurențială și o să țin planurile strategice ale Unifarmului un pic mai ferite de ochii presei. Am să le comunic doar după ce le facem. Acesta e motivul pentru care răspunsul tău la invitația mea a întârziat un pic, pentru că, a întârziat mai mult. Pentru că mi-am dorit tare mult să fii invitat în emisiune. Și iată că aceste planuri concrete le voi dezvălui și intenționez să fac acest lucru, să mă adresez pacienților, oamenilor, la tine sau la alți oameni care doresc să audă lucrurile astea. Aici eu m-aș bucura să fii pe toate canalele de televiziune din nou. Nu chiar, nu-mi doresc lucrul ăsta. Este suficient să spunem lucrurilor și ele să ajungă la pacienți, lucrurile bune pe care le facem. De ce? Nu pentru a ne lăuda neapărat, deși, mă rog, nici asta nu e foarte rea la un dat, dacă e într-o măsură potrivită, dar ca oamenii să știe care sunt instrumentele, care sunt proiectele, care sunt lucrurile de care pot beneficia. Uite, și îți dau un exemplu. Canalul de urgență. Canalul de urgență este un mecanism prin care este adresat într-un fel medicamentelor inovative, prin care Unifarm înțelege cu producătorii, pe baza unei comenzi justificate, pentru o anumită gamă de medicamente, nu pentru toate deocamdată, dar creștem în fiecare an, mai adăugăm alți producători. Atunci când nu găsești un medicament nicăieri, te duci și dacă medicamentul este pe canalul de urgență al Unifarm, Unifarm ți-l va trimite exact în farmacia aia, oriunde ai fi din România, exact pentru rețeta pe care tu o ai. Am întâlnit enorm de multe cazuri de oameni necăjiți, care căutau din farmacie în farmacie
medicamente pentru ei sau pentru copiilor. Și acum 3 ani m-a abordat un domn într-o farmacie aproape de locul unde stau, unde locuiesc, spunându-mi că mă recunoaște oarecum de la televizor, că a auzit că am sau sunt la unifarm sau am o legătură cu unifarmul și că este nebunit căuta un medicament pentru copilul lui în 10 farmacii și nu le găsea nicăieri. Am reușit să-l ajut pe omul respectiv, dar de acolo ne-a venit o idee. Și ne-am dat seama că românii n-ar trebui să mai alerge din farmacie în farmacie negăsind medicamentul. Sigur, nu avem o baghetă magică, Evelin. Nu avem un buton roșu nuclear. Cum este acest roboțel. Nu putem apăsa repede și să rezolvăm toate problemele de pe azi pe mâine. Nu vreau să mint pe nimeni, vreau să fiu foarte asumat. Dar încet, încet, cu multă muncă, cu multă tenacitate, cu multă transpirație și cu mult consum, reușim să schimbăm lucrurile în bine. Suntem la început de drum totuși încă și dacă m-ai întrebat de un obiectiv, ți-aș spune unul mare strategic, fără să le detaliez din punct de vedere tehnic pe celelalte. Mi-aș dori foarte mult ca unifarm împreună cu toți partenerii lui, că sunt spitale, că sunt farmacii, că sunt alți distribuitori, că sunt producători, că sunt, nu știu, orice entitate din acest domeniu, să facă în așa fel încât să nu mai existe oameni necăjiți în această țară care să caute un medicament și să nu-l găsească. Exact la lucrul acesta mă gândeam. Și, sigur, e utopie ce spun. Probabil că vor mai exista tot timpul unele, dar să fie într-o măsură cât mai mică. Și, de asemenea, ne dorim foarte tare să nu mai existe medic în spital, eroii noștri. Da? Eroii noștri. Ei sunt eroii noștri. Supereroi. Supereroii noștri. Să nu existe medic în spital care să se zbată împreună cu pacientul între viață și moarte în încercarea de a-l salva și să nu aibă medicamentul salvator în mână. Aici voiam să ajung din nou. Asta este misiunea noastră. Să știi că noi pentru asta am fost înființați. Noi de asta existăm. Asta este ceea ce căutăm noi în viața noastră. Și de această misiune ne ținem în fiecare zi. Era această legendă urbană și nu doar, cu pacientul care ajunge în spital și din clipa în care ajunge în spital, medicul îi recomandă tratamentul, îi prescrie tratamentul, iar aparținătorul fuge la tot soiul de farmacii să-l găsească pentru că spitalul nu are. Și aici, din nou, împingi aparținătorul să facă ceva la limita normalului, mă rog, pentru că vine cu medicamente din afara spitalului care îi sunt administrate în spital. Sau, din nou, a mai fost, și cred că fiecare român știe asta, în salonul bolnavului nu se putea aduce acel medicament, dar în farmacia de la parterul spitalului exista, tocmai ca aparținătorul să coboare. Să știi că mi-a plăcut foarte mult intervenția ministrului Alexandru Rogobete, care este un tip foarte tânăr și foarte mișto și foarte energic. Chiar mă întreb de unde are atâta energie. Și eu am, dar el parcă duduie. Care a ieșit public și a spus că este rușine de acest lucru. Și mi s-a părut un act de mare curaj și de mare asumare și de mare bărbăție ca decident al statului să spui, uite, da, există acest fenomen, îl cunosc și mi-e rușine că există. Și fac tot ce pot să încerc să-l schimb. Aici nu are legătură neapărat cu existența sau neexistența medicamentului în piață. Când vorbești cu unifarm, vorbești dacă medicamentul există sau nu există. Dacă nu există, atunci intervenim. Aici e vina managerului? Aici e o problemă de management a spitalului. Pentru că au fonduri, au tot ce le trebuie. Sunt multe cazuri în care există un management fabulos de bun. Fabulos. Sunt și cazuri în care lucrurile mai scârție. Putem să ne referim și la corupție în cazul acesta? Nu, pentru că eu nu sunt procuror. Am înțeles. Bun. Și nefiind procuror, nefiind magistrat, o să încerc să-mi adaptez. Nu sunt nici polițist, nu sunt nici, mă rog, n-am nicio calitate din această sferă și eu mă feresc să... Nu sunt nici politician și atunci eu mă feresc să pun etichete. Și dacă există corupție și există peste tot în lume corupție și cu siguranță există o doză de corupție peste tot, eu cred că instituțiile statului care chiar, mai ales acum, cum să spun eu, le vedem că simt cu adevărat nevoia de a face lucruri și de a schimba ceva,
Sunt convins că vor merge pe acest drum. Și ne dorim cu toții să meargă pe acest drum. Trebuie date niște exemple, trebuie făcut un pic de ordine, trebuie gândit sau regândit un pic managementul din anumite spitale. Pentru că, repet, dacă medicamentul nu există deloc, atunci, da, întrebați-ne pe noi și vi-l aducem. Găsim o soluție. Ok, oameni buni, găsim o soluție, de vreun fel. Omenește, dacă e omenește posibil. Dar dacă el există în România, există în piața farmaceutică și există în farmacie, dar nu există în spital, asta e o altă discuție. Pentru că vorbeam de marile întâlniri și aminteam la începutul discuției noastre despre întâlnirea aceasta a ta cu tine însuți, aș vrea să te întreb dacă misiunea aceasta pentru perioada și pentru etapa aceasta din viața ta e dată de faptul că ți-ai pierdut părinții și din cauza contextului sanitar din România. Poate nu dintr-o culpă medicală, așa cum există tragedii în continuare și nu doar în România, adică poate nu la pierdere în sine mă refer, ci la felul în care s-a desfășurat această pierdere. Da, e un pic greu să vorbesc despre subiectul ăsta. Mă alătur și eu multor alți oameni care și-au pierdut apropiații din motive de sănătate, de prea de tineri, cu mult prea tineri, dintr-o culpă medicală. La mine, la amândoi, au fost din culpă medicală, fără doar și poate. Și din nepăsare, și din nesimțire, și din indolență, și din blazare, și din autosuficiență, și din neînțelegerea misiunii reale pe care trebuie să o aibă cineva care lucrează în acest domeniu. Unde dacă nu-ți pasă de omul lângă tine, dacă nu rezonezi cu el, cu toată ființa ta, ești liber să pleci și să vinzi haine în orice piață publică din această capitală frumoasă, dar nu în domeniul sănătății publice. Și sigur că mi-a rămas o frustrare. Sigur că mi-a rămas o anxietate. Mi-a rămas o furie. Și o datorie. Da, furia alimentează datoria. Recunosc că, uite, au trecut atât de mulți ani totuși de atunci și ai mei s-au prăpădit foarte de tineri unul după altul, din culpă medicală amândoi. Și am o furie care, deși am crezut că se va mai estompa cu trecerea timpului, nu s-a estompat, din păcate. Se mai spune pe holurile secțiilor de oncologie: dă-te și tu la o parte, așa cum s-a întâmplat în cazul părinților tăi? Se spunea mai urât de atât. Dar nu poți să spui că ești în emisiune. N-am mai trecut niciodată pe atunci, n-am mai avut curajul să mai trec. N-am mai avut tăria să mai trec. Merg în spitale, vorbim cu medicii, vorbim cu managerii, vorbim cu farmaciilor din spitale despre ce medicamente au nevoie, despre ce nevoie de ajutor au din partea noastră, ce putem să facem să-i ajutăm mai mult, dar efectiv pe secții, mai ales pe cele de oncologie, cele de cancer, îți mărturisesc că nu am avut tăria să intru. Dar dacă ar exista așa un telefon special spre cer și ai tăi s-ar uita la televizor, la emisiunea asta, ce crezi că ar zice despre directorul general de la Unifarm? Nu mi-am pus vreodată această întrebare. E prea complicat să mă gândesc la asta acum în timpul emisiunii. Dar eu știu ce ar vrea să spună pacienții care ajung acum, astăzi, când vorbim pe holul secțiilor de oncologie. Și știu ce ar vrea să spună copiilor sau părinților. Și ar vrea să spună că vor să facă orice și să aibă la dispoziție orice fel de tratament. Ultimul răgnet, orice. Că dacă există o șansă de 1, 2, 3, 5, 10% pentru a-l salva, să-l salveze. Și dacă acel 1, 2, 3, 5, 10% se află într-un medicament care există undeva pe lumea asta, să-l aducă cineva. Eu vă pot promite că ne facem luntre și punte și îl aducem de undeva. Ca să existe acel
1, 2, 3, 5, 10%. Pentru ei, pentru părinților și pentru copiilor. Și nu e vorba doar de oncologie. Oncologia este... Cancerul e o maladie pe care o resimțim așa, fiind necruțătoare, dură și crudă. Dar la fel de dure și de crude sunt toate celelalte. Neuro, cardio, ATI, chirurgie, multe, gastro, foarte multe, sunt enorm de multe. Cancerul e așa, cred că a și intrat oarecum în mentalul nostru individual și colectiv ca fiind implacabil, o boală implacabilă. Dar și celelalte sunt multe, mai dure decât cancerul, unul dintre ele. Pentru fiecare în parte. Dacă ăștia care suntem o echipă relativ mică, să știți, putem, omenește vorbind, să avem o soluție pentru pacienți, Compania Națională a României de Medicamente vă promite că facem tot ce este posibil să-l aducem. Reușim în niște zeci de cazuri în fiecare lună. Numărul cazurilor crește exponențial de la un an la altul. Practic, ca să spun adevărul, el se dublează de la un an la altul. Numărul cazurilor în 2023 și al pacienților probleme serioase pe care am reușit să le rezolvăm a fost dublu față de cel din 2022. Pentru că oamenii au căpătat încredere. Și pentru că au aflat că există o soluție. Și pentru că am crescut și noi puțin și am putut să-i ajutăm. Că și noi putem să ajutăm dacă avem un pic de forță. Și pentru că în anul 2024 a fost dublu față de 2023, în anul 2025 cu siguranță va fi dublu față de 2024. Nu e o veste bună asta. Nu e nimic vesel aici. Creșterea asta exponențială a numărului de cazuri dramatice care neadresate se soldează cu pierderea unei vieți omenești, nu e o veste bună. Erau suferințele tăcute. Cred că foarte multe dintre ele erau suferințele tăcute. Și resemnările pacienților, medicilor, aparținătorilor, cazurile acelea despre care nu se afla niciodată. Da, acum au început să prindă curaj, medicii au început să afle, farmaciștii au început să afle, românii au început să afle că pot avea o soluție de undeva și să știi că eu am trăit asta. Disperarea unui copil sau unui părinte care caută o soluție pentru cel apropiat este atât de mare și mintea ta în momentele alea scormonește în orice ungher posibil. Fie că e luminos, fie că e întunecat. Să găsească o soluție. Orice soluție este bună. Orice poate părea miraculos. 2%, 1%, 5% șanse, 10%, 20% nu mai vorbim. Deja este enorm. Oamenii se agață de orice fărâmă. Și e normal să fie așa. Se agață de viață. Se agață cu speranță de viață. Au un partener în uniform. Dacă ai fi Adrian Dobre, cel foarte atent și curajos în cuvinte și hotărât să schimbe lucrurile în zona de televiziune, cu ce întrebare l-ai încuia pe managerul, pe directorul general al Unifarm? Tu, cel de odinioară, care te certai cu lumea întreagă la televizor, într-un mod elegant, dar până nu-ți spunea ideile, nu se închidea emisiunea, nu curgea genericul. Cu ce te încuia? Unde te simți vulnerabil? Îți imaginezi că eu am impresia că o să-mi și răspund sincer. O să și răspund. Ai să fii surprins. E o melodie frumoasă acum. Foarte frumoasă, care, pentru cei care au trecut prin momente grele și care vor să facă lucruri mari și lucruri care durează, are o rezonanță aparte. Dăm, Doamne, timp. Suntem conștienți de nevoia, de necesitatea și de durerea lumii din jur. Rezonăm cu ea. Vrem ca Unifarmul să fie un strop de bine într-o mare de suferință. Dar ca să fie stropul ăsta din ce în ce mai mare, avem nevoie de timp. Pacienții noștri au nevoie de timp.
Și ei vor timp. Vor să câștige timp. Câteodată l-au, câteodată nu l-au. De aceea noi de multe ori nu-l avem. Dacă există o vulnerabilitate sau dacă există o preocupare, o grijă, o frică, o anxietate legată de ceva, este de timp. Vrem timp. Avem nevoie de timp. Avem nevoie de timp să construim Unifarm să fie o speranță a celor care au nevoie de speranță. Construcția e grea, durează, câteodată e prea înceată, câteodată e complicată, complexă. Să știi că în domeniul farmaceutic toate planurile pe care le faci trebuie să pleacă de la un orizont de timp de minim 2-3 ani încolo. Și pe de altă parte, pacienții noștri care au nevoie de speranță câteodată n-au timp. Și noi suntem fix între Ciocan și Nicoval. Noi vrem timp, dar cei care ar trebui să ne-l acorde nu prea mai au. 24 de ore sunt în oricare clepsidră și în oricare ceas. Cum vei face astfel încât Petru și... îmi scapă numele celui mare. Vladi. Cum vei face ca cei doi copii pe care îi ai și pe care îi crești așa de frumos să nu-ți spună la un moment dat, la 18 ani: măi tata, ai lipsit de la serbarea aceea, la meci te-am așteptat și n-ai ajuns. Cum vei face ca soția ta să înțeleagă de ce uneori nu poți răspunde la telefon? Asta e mai greu. Să știi că mă împart. Am avut o perioadă în viața publică în care am fost foarte absent din viața băiatului meu cel mare. Și acum când a crescut, mi-a reproșat un pic. Elegant, dar a făcut-o. Am încasat-o foarte direct pe asta și sunt prezent. Încerc să fiu prezent. Fac mai multe lucruri în același timp. Sunt ca în filmele alea de comedie, îmi cer scuze în fața telespectatorilor, în care e un personaj așa deșelat, care aleargă cu multe chestii într-o mână, făcând, nu știu, multe chestii în același timp. Își pierde pantofii pe drum, îi pică geanta, scapă telefonul, face lucruri din filme de comedie, da? Încerc să fac mai multe în același timp. Deocamdată îmi iese, slavă lui Dumnezeu, și sunt prezent. Sunt prezent pentru că, sigur, ne dedicăm salvării de vieți omenești și Unifarm salvează vieți de 90 de ani anul ăsta. Iată, s-au făcut 90 de ani de când salvează Unifarm vieți. Dar și noi avem o viață noastră și copiii noștri au viața noastră și familia este foarte, foarte importantă și trebuie întotdeauna să fie pe primul loc pentru orice om de pe această planetă, cred. Și noi suntem oameni de pe această planetă, deci iată că trebuie să ne apropiem familia și îmi fac timp. Băiețelul meu este foarte mândru și avem așa niște, mă rog, tricouri, cămăși care sunt pentru colegii noștri care sunt pe distribuție, pe mașini, care livrează medicamente, cu frumos, albe, curate, cu uniform, mă rog. Avem farmaciștii, doctorii care au halate albe cu uniform și odată când a venit în vizită la mine a spus că e micuț, are doar 7 ani. Și a spus: tati, vreau și eu să fac parte din echipa oficială a Unifarm. Ce frumos! Deci, iată că ne găsim timp să le îmbinăm pe toate. Ultimele minute din emisiune și exercițiul meu preferat de imaginație. Ne întoarcem în timp către copilul Adrian Marius Dobre și personalitatea de astăzi are ocazia să-i transmită ceva de peste timp. Ce-ai vrea să știe Adrian, adică tu, de la vârsta lui Petru, poate, despre Adrian de astăzi? Nu pot să-ți mărturisesc asta. Sunt foarte cinstit, nu pot să-ți spun asta. Atunci apasă butonul. Singura întrebare și îți mulțumesc pentru sinceritatea celor relevante și importante pentru fiecare român. Îți mulțumesc că poate numele pacienților și numele cumva echipelor medicale ce n-au apucat până acum să-ți spună, pentru ce reușești să faci zi de zi. Mulțumesc tu și foarte mult. Vreau să fac o scurtă promisiune. Vom ieși în fața dumneavoastră și vom vorbi normal, echilibrat, simțit, respectuos despre lucrurile pe care le facem sau le-am făcut deja. O să spunem ce medicamente noi aducem, o să spunem la ce sunt bune, o să spunem ce proiecte facem,
cum vă afectează asta în bine, cum vă impactează în bine. Nu o să facem din această promovare niciun fel de platformă de campanie sau de altă natură. Nici de cultul personalității. Vom vorbi doar de uniform și vom vorbi doar de medicamente și doar de pacienți. Dar îmi doresc foarte tare ca oamenii să înceapă să știe. Să știe că undeva, aici în România, în țara asta pe care o iubesc, dar au rămas în ea, unii mai pleacă, alții rămân, dar se conturează o speranță și se conturează o soluție. Și dacă avem o dorință aprigă, este să fim întotdeauna partea soluției și nu partea problemei. Iar mie mi-ar plăcea ca fiecare român să încerce să cultive și recunoștința aceasta și să verifice cel puțin de 2 ori atunci când aud o știre neplăcută despre uniform. Adrian Marius Dobre... Nu ne vom supăra niciodată. Mulțumesc! Mulțumesc mult pentru prezența în emisiune. Vă mulțumesc și noastră pentru atenție. Ne revedem săptămâna viitoare aici la Money.ro. Până atunci, toate cele bune. Și nu uitați, supereroii poartă halate albe.